de tremură pereții. Aici lumea bună și nebună își face viața, și unde de multe ori ne prinde dimineața. Ăsta este loc unde se adună toți băieții, cu muzică pe sistem de tremură pereții. Aici lumea bună și nebună își face viața, și unde de multe ori ne prinde dimineața. Buri, buri, buriceală, motor, motor, buriceală și machială, motoare, motoare. Cea mai mare buriceală, motor mișcător, și cea mai tare ieșală. Manele vin și fete din cluburi fițoase, și se rup în dans cu mișcări periculoase. Când va fi botez și nuntă, maneaua nu moare, singurul gen muzical ce-a făcut banii să zboare. La manele vin și fete din cluburi fițoase, și se rup în dans cu mișcări periculoase. Când va fi botez și nuntă, maneaua nu moare, singurul gen muzical ce-a făcut banii să zboare. Unde mergem să petrecem când plecăm din cluburi tari? La lăutari, unde cântă lăutari, unde intră șprițul bine și se fac petreceri mari. La lăutari, unde cântă lăutari, unde se aruncă cu banii când vrem noi să ne dăm mari. La lăutari, unde cântă lăutari, aici lumea sus de mese joacă pe manele tari. La lăutari, unde cântă lăutari. Aici ne distrăm și aici dansăm, aici ne bătăm și aici cântăm, aici ne pupăm, de aici bestecăm, aici ne certăm, aici ne păcăm. La lăutari am văzut cu ochii mei, dar sunt pe mulți, dar acum e mai ok să spui că nu asculti. Nu, dar nu bine să te audă cineva, uneori mai dansez că comane. Unde mergem să petrecem când plecăm din cluburi tari? La lăutari, unde cântă lăutari, unde intră șprițul bine și se fac petreceri mari. La lăutari, unde cântă lăutari, unde se aruncă cu banii când vrem noi să ne dăm mari. La lăutari, unde